Se pare că dorința eternă de a nu face nimic începe să devină realitate. Compania Nike a creat primii Adidas din lume pe care nu trebuie să-i încalți. Ei se încalță singuri. Adidasii noi, Nike Go Fly Yes, au primit deja porecle, hands-free Crocs. Ultimul cuvânt denotă formula populară de Adidas, iar primul de mult a intrat în vorbirea noastră și înseamnă fără mâini. Și într-adevăr, noile Nike-uri pot fi încălțate doar cu o singură mișcare a piciorului. Totul constă în elementele speciale și în banda de tensiune asociată. Pentru a da jos Adidas-ii, va trebui să călcați pe spatele lor cu piciorul liber și el se va deschide în călcâi și va rămâne așa până în momentul în care vă veți încălța înapoi. Inițial, Nike Go Fly Yes au fost dezvoltați pentru sportivii cu dizabilități, însă în procesul multor testări a devenit clar că noile modele Nike au o perspectivă uimitoare și în altă sferă. Prin urmare, compania a creat mai multe modele ale acestor Adidas. Trei din ele pot fi cumpărate deja de la mijlocul lunii februarie, iar prin primăvară veți putea achiziționa și celelalte modele. Dar, din păcate, ele sunt disponibile doar pentru persoanele înregistrate în comunitatea Nike. Așadar, vânzarea în toată lumea va avea loc la sfârșitul anului 2021 și vor costa în jur de $120. Prețul criptomonedei deja de o lungă perioadă demonstrează o creștere mare, iar meritul considerabil al creșterii permanente oarecum aparține companiei Tesla. Ultimul raport al companiei către Comisia Statelor Unite ale Americii privind valorile mobiliare notifică autoritatea de reglementare nu doar suma investită în Bitcoin, dar și intențiile producătorului vehiculelor electrice ca să le accepte ca plată pentru produsele lor. Bineînțeles că acceptarea Bitcoinului ca plată pentru produsele lor va fi făcută strict pe baza legii, plăților limitate și exclusiv pe baza unui curs valutar fix. În acest caz, valoarea investiției în activele digitale pot crește semnificativ, iar acest lucru pare o fantezie adevărată, deoarece în 2020 Tesla a investit în Bitcoin aproape $1.5 miliarde. Elon Musk a fost întrebat de repetate ori când Tesla va începe să-și vândă mașinile pentru Bitcoin și pare că această zi a sosit. Un pas înainte în sensul direct al cuvântului a făcut compania Hyundai Motor. Compania a prezentat o nouă mașină electrică numită Tiger. Această denumire este abrevierea Transforming Intelligent Ground Excursion Robot, adică o mașină inteligentă care se deplasează pe pământ, capabilă să-și schimbe aspectul. Tiger a devenit o continuare a conceptului vehiculului off-road electric Hyundai Elevate, care a fost prezentat încă în anul 2019. Primul concept avea cabina pentru șofer, însă noul aparat care a fost proiectat în California la New Horizons Studio este autopilotat. Conform inginerilor, Tiger va deveni o mașină pentru platforma mobilă de cercetare în zonele greu accesibile sau în zone cu dezastre naturale. Ampatamentul lui reprezintă un șasiu cu tracțiune integrală, al cărui roți se pot roti independent una de cealaltă. Când în fața mașinii se află un obstacol, el se transformă într-un robot walker, la fel ca Elevate. Corpul se ridică și mașina poate merge cu ajutorul picioarelor retractabile și pliabile în direcția corectă, în funcție de obstacol, iar dintr-o parte, procesul respectiv seamănă cu un simplu mers de robot. Datorită faptului că Tiger este o mașină autopilotată, ea a fost echipată cu un compartiment mai mare pentru marfă și un set complet de echipamente pentru munca autonomă, inclusiv senzor pentru urmărire de la distanță. Livrarea robotului la locul de muncă se va face cu ajutorul dronei. China a început stăpânirea spațiului interplanetar. A doua zi după ce a complexul arabic Al-Mali a intrat pe orbita lui Marte, de Planeta Roșie s-a apropiat și mesagerul chinez pe nume Tianwen-1. S-a întâmplat asta pe 10 februarie 2021, aproape la 7 luni de la lansarea proiectului, care a primit numele romantic Întrebări către Cer. În spate se află 475 de milioane de kilometri. Exact atât ar trebui să zboare stația interplanetară, al cărui scop este de a găsi urme de viață și colectarea de informații, care vor permite colonizarea planetei Marte. Primele date au fost transmise către Pământ chiar după câteva ore, după ce stația a intrat în orbita marțiană. Însuși, aparatul va ajunge pe Planeta Roșie pe 23 aprilie, unde îl așteaptă 3 luni de probe pe teren. Misiunea chineză pe Marte este dedicată aniversării a 100 de ani a Partidului Republicii Populare Chineze. Țara va sărbători pe 1 iulie 2021.
Vorbind despre mașinile electrice, este imposibil să nu menționăm persoana a cărui nume este asociat cu acest tip de mijloc de transport. Încă în anul 2016, Elon Musk a menționat faptul că Tesla Motors este pe cale să înceapă să cucerească piața indiană. Apoi, din mai multe motive, compania a amânat această expansiune și acum, la începutul anului 2021, tema indiană este din nou pe ordinea de zi. Acum merge vorba despre construcția fabricii pentru construcția vehiculelor electrice Tesla, în statul Karnataka. Plecarea de acolo spre piața indiană va fi mult mai ușoară decât transportarea lor în țară. Motivul acestui lucru sunt legile indiene cu privire la posibilitatea de a le schimba, iar Musk chiar a negociat cu prim-ministrul țării Narendra Modi. La început, mulți au aflat despre intențiile companiei lui Musk de a produce în India acumulatoare pentru vehiculele electrice, cu perspectiva asamblării mașinilor. Apoi, prim-ministrul statului BC, Yediyurappa, a postat pe Twitter că în Karnataka va apărea un centru de cercetare Tesla, însă mai târziu a șters această postare. Iar la începutul anului 2021, Tesla Motors a fost vizitată de către Nitin Gadkare. În timpul întâlnirii cu conducerea întreprinderilor a fost discutată construcția unei fabrici noi. La momentul dat, nu există informații despre noua locație, însă înregistrarea unei unități noi din Bangalore, capitala Karnataka, vorbește de la sine. După asta, în comunicatele oficiale au apărut informații că peste 5 ani India va deveni un centru mondial de producție și vânzări Tesla. Nouă ne rămâne doar să așteptăm. Cum un simplu boschetar a devenit milionar în urma unei întâlniri cu un polițist? De ce fiica unui businessman a regretat foarte mult după ce l-a părăsit pe iubitul ei? Cât de bine poate trăi un om pe o insulă din 150.000 de sticle din plastic făcută de el însăși? Răspunsurile la toate aceste întrebări le puteți găsi pe canalul Smart Child. Dragi prieteni, cam atât pentru astăzi. Voi ce părere aveți despre Bitcoin sau oricare altă criptomonedă? Scrieți-ne în comentarii. Cu voi a fost Lumea Tehnologiei. Vă mulțumim pentru vizionare și ne vedem data viitoare. Iar până atunci, nu uitați să vă abonați la canal și să porniți clopoțelul de notificări pentru a nu rata niciun videoclip nou. Pe curând!